revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi ne aflăm la școala specială Montessori și vorbim cu doamna director Giubernea Roxana. Bună ziua! Bună ziua și bine ați revenit! Mă bucur foarte mult că ne-ați invitat din nou, mai ales cu această ocazie specială în care un proiect s-a finalizat, un proiect important. Da, într-adevăr, vă mulțumesc că ați revenit la noi după un an de zile. Într-adevăr, proiectul Erasmus, Special Hearts for a Beautiful Earth, s-a finalizat. Produsul final îl vom vedea în emisiune. Este o grădină verticală. Într-adevăr, după cum știți, data trecută am vorbit despre grădina senzorială, Adiborar, și cum v-am promis atunci, noi niciodată nu ne vom opri în a face lucruri frumoase pentru copiii noștri, pentru starea de bine a cadrelor didactice și a familiei Montessori, aici la Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Maria Montessori. Da, ați spus și data trecută, sunteți o adevărată familie, toată lumea colaborează și toată lumea este implicată în toate activitățile, da. Și copiii sunt tratați ca în familie, pentru că este esențial pentru recuperarea unui copil cu nevoi speciale această colaborare între școală, cadre didactice, părinți și copil. Într-adevăr, este cheia succesului, dacă pot spune așa. Întotdeauna există anumite piedici, dar încetul cu încetul trecem de perioada aceea de adaptare a tuturor și avem rezultate satisfăcătoare și chiar mai mult decât satisfăcătoare și, într-adevăr, pentru unii suntem doar noi familia, pentru că noi avem și copii din centrele de plasament. Este esențial să fim cu sufletul aici, pentru că altfel nu putem crea suflete rănite, pentru că de fapt asta sunt copiii noștri, sunt niște suflete neînțelese și noi facem în așa fel încât să se adapteze societății. Da, este extraordinar și mai ales ceea ce reușiți dumneavoastră să faceți aici este cu totul deosebit. Am admirat și data trecută și mulțumim o să frumos. rămână cu mare drag, o să rămână mereu o reală plăcere pentru mine să vin să văd faptul că aici chiar se poate și aici chiar se întâmplă lucrurile și copiii chiar evoluează și se integrează în societate, pentru că integrarea și adaptarea lor este o problemă reală. Într-adevăr, și nu neapărat integrare pe piața muncii. Pentru ei este esențial să fie integrați în medii sociale, adică în grupuri, să simtă sentimentul acela de apartenență, să nu mai fie stigmatizați și dați la o parte. De fapt, aici e marea problemă a societății noastre încă. Da. Și noi încercăm cumva să le creăm acest făgaș, să poată fi incluși în societate și să nu fie dați la o parte, efectiv. Și totodată să aibă parte și de educație. Clar, clar. Pentru că se îmbină. Da, sunt împreună și mai mult decât atât, sunteți acel pas important de care au absolută nevoie ca să ajungă adulți autonomi. Exact, da. Noi, dacă acești copii vin în perioada optimă, când sunt ca un burete și absorb toate informațiile, într-adevăr, suntem baza de temelie a adultului viitor. Într-adevăr, mai sunt și situații în care părinții nu trec de perioada aceea de negare și pierd o mare parte din această perioadă care este favorabilă copilului și în beneficiul lui. Dar facem și acolo tot ceea ce putem, de aceea o să fie un coleg de-al meu care o să vorbească despre lucrurile acestea. Da. Și, într-adevăr, și proiectul acesta european pe care l-am finalizat acum și ați participat la inaugurarea grădinii verticale, este un proiect european pe reciclare. Mai multe lucruri o să vă spună coordonatorul proiectului.
noi suntem o echipă de implementare, într-adevăr, dar întotdeauna coordonatorul știe cel mai bine despre ce este Absolut. vorba. Eu vorbesc din poziția mea de director, că am această imagine de ansamblu, dar întotdeauna puzzle-ul este alcătuit din bucăți și dacă o piesă lipsește, într-adevăr, nu puzzle-ul face totul. Fiecare piesă în parte are importanța ei. Sigur, este extrem de important să existe o echipă funcțională, pentru că doar așa merg lucrurile, în echipă. Da, așa este. Bun. Vă mulțumesc foarte frumos. Și eu vă mulțumesc că ați venit și sunteți cu sufletul alături de noi. În societatea aceasta care e un pic rece, ne-am răcit mai mult decât era necesar, dar totuși mai sunt și persoane care au rămas la fel. Da, eu cred că este important să rămânem la fel și poate chiar mai mult decât înainte, pentru că toate evenimentele care au fost în societate în ultimii ani au avut tendința aceasta să ne răcească, să ne distanțeze. Da. Pe de altă parte, suntem oameni și ceea ce creăm contează și ceea ce rămâne în urma noastră ne definește. Ca atare avem o obligație socială, morală și emoțională să ne implicăm. Eu o fac cu tot dragul. Vă mulțumim încă o dată. Și eu vă mulțumesc foarte mult. Vorbim cu doamna Nida Recep, coordonator al proiectului. Bună ziua! Bună ziua! Mă bucur că ați acceptat să ne vorbiți despre acest proiect, Grădina Verticală. Grădina Verticală, de fapt, reprezintă una dintre activitățile proiectului Special Heart for a Beautiful Earth, activitatea finală a acestui proiect. Proiectul, de fapt, a presupus 6 activități. Așa. Prima activitate a constat în colectarea de deșeuri din perimetrul școlii, împreună cu elevii și părinții copiilor noștri, crearea unor obiecte de artă din materiale reciclabile. Apoi au fost activitate dedicate formării profesionale a cadrelor didactice, cu scopul de a crește calitatea actului didactic. Apoi s-a mai creat o piesă de teatru în care tema principală a fost mediul și lupta noastră împotriva combaterii efectelor negative ale poluării. Și ultima activitate la care participați și dumneavoastră este această grădină verticală, cu scopul de a reduce noxele produse de mașini. De poluare, în general. În general. Super, asta este foarte frumos. Ați vorbit de obiecte de artă. Unde sunt expuse? Sunt expuse, au fost expuse și prin grădină mai devreme. Sunt expuse sus, puteți să faceți fotografii sau să faceți o filmare. Au fost realizate de către copii implicați în proiect. Au fost selectați o parte din elevi să participe în acest proiect. Ca în toate proiectele Erasmus sunt selectați o parte dintre elevi. Și practic le-am dat viață obiectelor care în mod normal sunt aruncate. Sunt create obiecte chiar și din haine vechi, din CD-uri, din sticlă, din tot ceea ce poate fi reciclabil. Super! Există o expoziție cu aceste obiecte? A fost la un moment dat o expoziție, anul trecut am prezentat-o în târgul de toamnă, ca ce am avut un târg de toamnă, pentru a face vizibilă activitatea în comunitate. Că ideea este de a fi cât mai vizibilă în comunitate și ca exemplul nostru să fie urmat de toată lumea. Da. Păi de asta v-am și întrebat, în ideea în care oamenii care sunt curioși și își doresc să vadă sau eventual vor să investească în acest tip de activitate, dacă pot avea acces să cunoască îndeaproape activitatea și, nu știu, poate să vină cu o participare în vreun fel. Sigur, urmează să facem chiar o activitate, tot un târg de toamnă, în viitorul foarte apropiat. Vom expune din nou acele obiecte realizate de copiii noștri, ei putând veni doar cu contribuția, nu neapărat financiară, că e vorba de obiecte reciclabile. Practic, acele obiecte nu costă nimic, ci doar cu suportul lor fizic, de a ajuta, de a susține ca și voluntari elevii noștri în realizarea altor obiecte. Ar putea fi o idee. Exact. Adică, tot vorbeați de partea aceasta de cunoaștere în
tot ce ține de public, în oamenii care sunt interesați, nu sunt interesați, care doar află, doar cunosc, se știe că se fac lucruri, că se implică și copiii și că pot fi realmente obținute niște produse care au o valoare și nu doar morală că s-au implicat copiii acolo, ci pur și simplu partea aceasta de reciclare, ce înseamnă transformarea, este mai complexă decât doar un produs pe care îl vezi. Da, chiar și în cadrul proiectului au avut loc activități de informare, chiar și în rândul părinților, în ceea ce privește modalitatea de reciclare a unor obiecte. Este chiar și o strategie la nivel mondial. Da. Se pune mare accent pe reciclare în ziua de astăzi. Că la noi în România nu e prea cunoscută. Facem reciclare, dar cum? Da, adevărat. Și la asta mă gândesc că ar putea fi un model excelent ceea ce faceți dumneavoastră și pentru ceilalți oameni care poate și-ar dori, dar nu știu cum. Păi cu ocazia unor zile speciale, cum a fost de curând, ziua World Cleanup Day, a fost pe 16 septembrie, foarte multe organizații se implică în colaborare cu școlile în astfel de activități și astfel oamenii pot fi mult mai informați. Inclusiv noi organizăm de Ziua Mondială a Pământului tot felul de activități și în colaborare cu alte școli, cu alți elevi din alte școli, promovăm astfel de activități. Educația se face de timpuriu, corect? Da. Dacă copiii sunt educați de mici să recicleze, cu siguranță devenind adulți vor face același lucru. Pentru o lume mai bună pentru noi toți. Evident. De asemenea, ați spus că ați avut și piese de teatru. Am avut o piesă de teatru. Puteți să o vizualizați, este pe site-ul școlii noastre. Super, abia aștept. Da. Actorii sunt elevii noștri, deși foarte mulți dintre ei sunt neverbali, dar totuși pot să exprime lucruri chiar și prin costumele și gesturile pe care le fac. Iată, o piesă de teatru non-verbală. Da. Excelent. Este un amestec între art-terapie și vorbe. Super, foarte frumos. Chiar îi invit și pe telespectatorii noștri să urmărească, să caute. Și să acceseze site-ul școlii noastre. Și să acceseze site-ul școlii și să caute, să urmărească, să vadă că se poate face și se poate face mult. Corect. Și vis-a-vis de stigmatizare de care vorbea și doamna director mai devreme, poate au o perspectivă diferită asupra faptului că nu trebuie neapărat să fim toți la fel și să avem toți aceleași abilități ca să putem să facem parte dintr-o societate, că și acești copii care au nevoi speciale pot face lucruri deosebite și pot fi integrați în societate și pot compensa cu alte abilități, cum este, de exemplu, comportamentul non-verbal. Corect. De asemenea, Comisia Europeană, cea responsabilă cu finanțarea acestui proiect, promovează incluziunea socială. Da. Și este foarte important pentru toate școlile în care se realizează astfel de proiecte să permită incluziunea și persoanelor cu dizabilități sau din grupuri dezavantajate să participe la astfel de proiecte. Da. Vorbeam înainte de emisiune de partea de acreditare care n-a fost deloc ușoară. Da, într-adevăr, mai nou proiectele de acreditare sunt mult mai importante ca aceste proiecte de mici anvergură pentru că presupun, în primul rând, realizarea pe un timp mai îndelugat. Da. Noi de curând am obținut acreditarea în domeniul educației școlare. Această acreditare se va desfășura pe parcursul a 4 ani, până când se termină perioada de implementare a acestui program Erasmus 2021-2027. Deci în 2027 vom finaliza acreditarea, după care probabil că Comisia Europeană va dezvolta un alt proiect, căci tot timpul se dezvoltă altul și un alt program. Și va trebui echipa de proiect să-și facă treaba, să se pună la treabă și să dezvolte un alt proiect. Noi și în prezent scriem foarte multe proiecte, la unele avem succes, la altele câștigă alte școli, căci e dreptul fiecăruia să câștige. Aici pentru proiectul acesta ați avut 2 parteneri.
Da. În acest proiect, Special Heart for a Beautiful Earth, am avut 2 parteneri, unul din Croația și unul din Turcia. Școlile partenere sunt școli similare cu ale noastre, școlarizează elevi cu nevoi speciale. Da. Și singura diferență între noi toți este că ei, într-adevăr, pun accentul pe partea practică a lucrurilor. Ei vor să dezvolte la acești copii mai multe abilități practice, ceea ce, din punctul meu de vedere, chiar este un lucru ideal. Da. Pentru că, practic, îi pregătește pentru o integrare mai bună în societate pe acești copii. Da. Și ați spus că ei fac mai mult decât noi? Ei fac nu mai mult decât noi. Noi mai mult ne axăm pe partea teoretică uneori, neglijând acea parte practică. Ei, la finalul școlii, vor să dobândească anumite aptitudini care să îi îndrepte către o meserie. Aha. Au ateliere de lemn, ateliere de olărit, adică deja o perspectivă O perspectivă care se îndreaptă. predeterminată, adică ei știu o deja... preprofesionalizare. O preprofesionalizare, exact, Da. în care ei au posibilitatea să-și descopere abilitățile Exact. și unde sunt mai familiari și mai interesați până la urmă, că și copiii cu nevoi speciale sunt la fel ca noi, unii au talent pe ceva, alții au pe Corect. altceva și atunci le oferă această posibilitate practică să-și leagă până la urmă ce vor face mai departe ca adulți. Corect. E adevărat, la noi în România școala este mai mult teoretică, Foarte multă foarte multă Teorie teorie și mai puțină practică. mai puțină practică. Cine știe, poate până la urmă o să se sesizeze această nevoie de practic și poate se va dezvolta și această latură. Noi avem norocul că suntem o echipă tânără aici la Maria Montessori și dezvoltăm proiecte extracurriculare care să implice dezvoltarea acestor aptitudini practice. Bun. Am încercat să ne creăm o mică garsonieră în care elevii noștri să-și dezvolte anumite aptitudini, să învețe să trăiască ca și cum ar trăi într-o viață de familie, că e foarte important Da, să pui accentul pe asta. Și oarecum în acest fel încercăm să aplicăm tot ceea ce am învățat acolo, să facem un schimb, un transfer de bune practici și la nivelul instituției noastre. Da, super, este excelent. E adevărat, ați punctat aici ceva foarte important, abilitățile de viață în familie. Da. Care ar trebui să fie dezvoltate la orice copil și la orice adolescent, nu? Da, așa ar trebui, doar că de multe ori avem tendința să neglijăm asta din viteza societății și a timpurilor în care trăim, chiar și la copii cu dezvoltare tipică. Corect. Cu atât mai mult la copiii cu nevoi speciale, pentru că acolo toată dinamica schimbă, toată familia schimbă dinamica și unele lucruri le ignoră pur și simplu pentru că nu mai au timp sau nu mai au energie și atunci efectiv uită sau neglijează anumite aspecte care sunt de asemenea foarte importante. Deci ne-am introdus oarecum în programa instituției noastre activități în care învățăm să gătim, să spălăm, să avem grijă de anumite lucruri. Chiar și această grădină senzorială de foarte multe ori este îngrijită de către elevi. Super. Adică ieșim afară cu ei, până la urmă fiecare om trebuie să învețe să aibă grijă de propriul mediu. Da, se numește autonomie funcțională. Așa. Și este excelent că și puteți să faceți acest lucru. Asta îmi și place aici la voi foarte mult, pentru că sunteți atenți la toate aspectele astea care țin de o viață normală, armonioasă. Și este extrem de important pentru copii și totodată și pentru voi ca și cadre didactice. Toată lumea ar trebui să pună accent pe o astfel de dezvoltare de abilități de viață. Chiar și proiectele Erasmus, să știți că foarte mult promovează participarea tinerilor la viața activă. Deci Da. este un deziderat pe care îl are toată Europa și al căruia trebuie să îl urmăm și noi, nu? Să-l urmăm și noi, dar ideea este că voi chiar o faceți. Încercăm.
se vede, adică toată atmosfera aici. Dacă vreodată cineva dintre telespectatorii noștri are curiozitate, determinarea să vină aici, nu doar dacă are un copil cu dizabilități, să vină să simtă vibrația asta pe care o aveți voi ca o mare familie fericită. Îi așteptăm la târgurile organizate de către noi. Da. Și sunt destul de dese, așa că ne va face mare plăcere să fie alături de noi o mare parte din telespectatori. Și eu sunt convinsă că și lor le-ar plăcea foarte mult. Important este să știe. Corect? Și totodată să și caute ca să afle. Da. Mulțumesc foarte mult pentru toate aceste informații și abia aștept să revin la următorul proiect. Mulțumim, vă așteptăm. Mulțumesc și eu. Și dumneavoastră vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de noi. Iată, am aflat o grămadă de lucruri minunate pentru toți cei care cred că în România nu se poate, nu se face, nu se mișcă lucrurile. Ei bine, iată, se mișcă și se poate și asta chiar aici la noi în Constanța. Tot ce trebuie să facem este să ne pese și să ne implicăm pentru că societatea este făcută din oameni. Iar oamenii decid cum evoluează societatea. Fiecare dintre noi poate face ceva. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și până data viitoare rămâneți în echilibru.